Unirea religiilor sub umbrela protejării mediului înconjurător a fost apelul lansat din nou de Papa Francisc în cadrul conferinței climatice COP28 din 3 decembrie 2023 de la Dubai. În fața celor mai importanți lideri politici și religioși ai lumii, suveranul pontif al Romei descria coordonatele noii paradigme în termeni precum religiile sunt voci ale conștiinței în beneficiul umanității. Să ne opunem iluziei rapace de omnipotență care ne devastează planeta. Religiile trebuie să fie medii ale promovării urgente ale unui stil de viață sobru și fratern în schimbul unuia risipitor. Obligația esențială a religiei este de a contempla, iar o lume săracă în contemplare va fi o lume poluată în suflet, o lume care va continua să renunțe la oameni și să producă deșeuri. Să nu piardă cumva momentul, în mesajul de anul acesta cu ocazia Zilei Protecției Mediului Înconjurător, Sanctitatea sa, Patriarhul Ecumenic Bartolomeu, s-a grăbit să confirme că viața Bisericii Ortodoxe este o ecologie aplicată, un respect tangibil și inviolabil pentru mediul natural. Orice formă de abuz și distrugere a creației, dinpreună cu transformarea ei într-un obiect de exploatare, constituie o denaturare a spiritului Evangheliei creștine. Nu este nici de cum o coincidență că Biserica Ortodoxă a fost caracterizată drept expresia ecologică a creștinismului, cu atât mai mult cu cât este biserica păstrătoare a Sfintei Euharistii ca centru al ființei sale. Caruselul s-a pus în mișcare. Reprezentanții religioși deja încep să țină trena vizionarului pontif roman. Ca să avem perspectiva unui spectru mai larg, declarațiile Consiliului Mondial al Bisericilor pe această temă sunt edificatoare. Astfel, ecologia promovată de CMB nu este o simplă preocupare pentru natură, ci are în primul rând un caracter religios. Protejarea mediului înconjurător are deopotrivă conotații politice, sociale și morale. În felul acesta, ecologismul a devenit în ultimii ani un mobil al ecumenismului, chiar o marotă promovată sub auspiciile până la un punct corecte ale unui mediu de care trebuie să avem grijă dacă vrem să fie de partea noastră. Dar, se întreabă unii și nu puțini, dacă nu cumva ecologismul a ajuns noua religie a lumii de azi? Sau este liantul care începe să lege religiile lumii pentru un singur scop? Și atunci ne întrebăm pe bună dreptate, care este miza cea mai mare? Ecologia sau ecumenismul în sine? Declarația de unitate a CMB abordează subiectul ecologiei, afirmând că mișcarea ecumenică trăiește și dă mărturie într-o lume care este în același timp creația frumoasă a lui Dumnezeu, dar și sfâșiată de criza ecologică, război, pandemie, care generează sărăcia sistemică, rasism, violența bazată pe gen. Nu este greu să observăm că, din perspectiva acestei declarații, deși venită din partea spectrului religios, lumea nu este privită ca fiind neapărat răvășită de păcat, iar decăderea ei nu este una spiritual-duhovnicească, ci una ecologistă. Această viziune contrastează puternic cu Evanghelia, unde problema fundamentală a lumii este păcatul și nu ecologia, degradarea morală și nu cea materială. Degradarea morală este doar consecința și nu cauza. Și tocmai aici este problema. Astfel, cine garantează că sub sloganurile de activism conjugat ecologico-social, religiile nu-și vor trăda misiunea existențială lăsată de Hristos? Și aceasta pentru că unitatea despre care vorbea Mântuitorul înseamnă mai mult decât aducerea tuturor religiilor lumii sub aceeași umbrelă. Iisus a rugat pentru unitate, dar a oferit și baza unității. Sfințește-i prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Pentru o analiză mai largă, urmărește materialul Opinia Production, Top 7 lucruri din Biblie despre ecumenism.